Elena. Eleñoso. Noso. Eloi. Ai, ne cam tai manjo in tista. Angelica Lovanzi. Ai, bunăseara, unul ce Facebook. Ura gnu. Akan ce suzu? Când ieftini, dezințini, când. Oh, sărtică. Hiți una zăi de capuma. Ai pacem gânea la. Uite. Oh, esi copicălne. Copicita. Como ce-am gânat de gorții? În ce sunt un proș? Oh,